Comandantul care s-a purtat binevoitor cu Pavel i-a permis să-și viziteze prietenii din Simon, care i-au dat hrană și haine pentru Domn ce nu a purtat Dumnezeu de grijă slujitorului său. Următoarea prea a fost în cetatea Mira din Asia. Aici comandantul a aruncat cu deținuții lui într-o corabie care venea la Alexandria. La scurt timp de care s-a strânit un vânt nevorabil, corabia a ajuns încet și cu multă greutate la Creta și s-a oprit într-un loc minunat numit Limahin. Sfântul Martir Brâncoveanu, acest binecredincios Comandantul s-a vrut să erneze în Creta și a vrut neapărat să continue călătoria. Pavel i-a sfătuit să nu facă această călătorie, va fi cu primejdie și cu multe pierderi, numai pentru încărcătura și pentru corabia și pentru viețile noastre. Sfânta Scriptură în limba românească. Pe scurt, vă voi spune faptul că după 25 de ani de strălucită domnie, însă comandantul a ascultat multe de cărmaci decât de Pavel. Când a suflat un vânt prielnic, au ridicat ancora și au plecat. Abia a ajuns largul mării și s-a dezlățuit un uraghan puternic, valurile înfuriate de aumân. Iscuța a manevrat, corabia nu a folosit la nimic. 15 august 1714, când credinciosul voievod Brâncoveanu, cum v-am spus, împlinea vârsta de 60 de ani, a primit sfârșitul mucenicesc prin sabie, împreună cu fiii săi și cu sfetnicul său, în cetatea Sfântului Constantin cel Mare. Trupurile martirilor brâncoveni au fost aruncate de turci otomani în mare, încărcătura, dar mai târziu chiar și uneltele corabii care au ușureze, corabia, furtuna, lovea cu putere multe zile, când n-au văzut nici soare, nici stelele, toată speranța salvării părăria să fie dispărut. Acest cuvios Iosif a fost rânduit de Dumnezeu să pune temelie mănăstirii Văratic din județul Neamț, împreună cu maicile Olimpiada și Nazaria, ucenicele sale duhovnicești de la Sfântul Durău. Acest de Pavel de ar fi rămas în Creta, însă Pavel a muncit. Acum o veste bună pentru echipajul corabiei, un înger al Domnului i-a spus învins toți care corabia vor rămâne în viață. Sfântul cuvios Iosif s-a nevoit de asemenea timp de 30 de ani cu îndrumarea duhovnicească a mai bine de 300 de călugărițe. Cam atât. Dacă vreți partea a treia, trebuie să apăsați mai multe like-uri. Dacă vreți de ce s-a mai întâmplat mai departe. O să vedem când o să-l postez. Și când asta o să postez mâine. Eu postez de luni până sâmbătă. Am liber, dar pe care trebuie să filmez. Iar dintre ucenicii săi, și așa, mai departe. Apăsați butonul de like. Nu uitați să vă abonați la mine canalul cu butonul de aici. Să-mi dați follow și dați să stea. Uite la slujbă. Eu sunt credincios. Și cam atât. Voi, asta s-a fost Sevi și ne vedem la următorul video.